chiar așa cum zic, cum știi. Am zis că banii nu mă fac, sunt doar niște hârtii și nu mă pot schimba, oricât de mult ai încerca. Mă vrei, mă iei așa sau dacă nu te pup, papa. Zic întotdeauna tot ce e de zis, pentru nimic în lume nu fac niciun compromis. Tot ceea ce primesc, mereu dau înapoi. Am învățat că trebuie să pun banii pe locul 2. Viața m-a învățat să pierd și să câștig. M-a învățat cum să cad și cum să mă ridic. M-a învățat și să explic ce am de oferit, să judec drept și cinstit și mai ales să nu mint. Ceea ce pot să ofer, toată lumea o știe. O tonă de respect și un gram de șmecherie. Nu pot să ofer luna de pe cer, poate doar praful de pe străzile din cartier. Sunt mereu numai cum vreau eu să fiu, știu mereu numai ce vreau eu să știu. Indiferent de ce a fost sau de ce va urma, rămân mereu la fel și nu mă voi schimba. Sunt mereu numai cum vreau eu să fiu, știu mereu numai ce vreau eu să știu. Indiferent de ce a fost sau de ce va urma, rămân mereu la fel și nu mă voi schimba. Dar nu mă voi schimba, rămân așa cum sunt. Trăiesc și voi muri printre oamenii de rând. Știi, nu am aere nici fițe și cine mă știe mă respectă că nu sufăr de grandomanie. Tot ce e bun sau rău în viață repede trece, comportamentul unora mă lasă rece. Indiferent dacă în viață am fost sus sau jos, am demonstrat la toți că am un caracter frumos. Nu mă reprezintă banii, o spun încă o dată. Banii circulă ca mașinile pe stradă. Mă reprezintă sentimentele, prietenia, mai mult respectul și mai puțin șmecheria. Nu sunt din nou val, o art banal. Nu țin să fiu mereu în prim plan, nu sunt fenomenal. Sunt considerat de modă veche, nu sunt special. Țin să o dau clasic direct, fără mare tam-tam. Sunt mereu numai cum vreau eu să fiu, știu mereu numai ce vreau eu să știu. Indiferent de ce a fost sau de ce va urma, rămân mereu la fel și nu mă voi schimba. Sunt mereu numai cum vreau eu să fiu, știu mereu numai ce vreau eu să știu. Indiferent de ce a fost sau de ce va urma, rămân mereu la fel și nu mă voi schimba. Indiferent dacă ești sus sau jos, în viață trebuie să mergi înainte. Și ar trebui toți dintre noi să știm să punem mai întâi dragostea pe primul loc și banii pe locul 2. De-aia viața mea e mult diferită decât a ta. Și când asculti această piesă, adu-ți aminte că banii sunt de fapt doar niște simple hârtii.